Salutare, prieteni! Doar ce am fost să-mi iau și o motocicleta de la service, de-aia nu am postat foarte repede după ce m-am întors înapoi. Ce să zic, băi, în primul rând vreau să vă mulțumesc celor care ați dat subscribe până acum și pentru sfaturi, bineînțeles. Și să vă spun că mi-am învățat iubita la obiceiuri proaste, cum ar fi să vă agați ca oglindă. La majoritatea clipurilor pe care o să le pun acum nu am avut microfon, așa că nu o să se audă mare brânză pentru că nu vorbesc, în afară de sunetul motorului. Vă salut și vizionare plăcută! Good job, babe. Good job. You good? Good job. That's my girl. Hey. You good? How did you hit it? I actually like the bump. Acum te dau jos. What are you doing? Good job, baby. I did you well. Hey, oi. I was like, I didn't know what to do to. I think I'm gonna get down for this, yeah? Ne mai auzim și data viitoare, prieteni, și aștept părerile voastre. Salut!